Bună tuturor! Numele meu este Izabela și am venit înaintea voastră să împărtășesc un mesaj din partea lui Dumnezeu. Voi începe prin a citi versetul din Fapte, capitolul 2, cu versetul 17. Și citim: În zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice om. Cuvintele cheie: orice om. Fiii și fiicele voastre vor profeți, tinerii voștri vor avea viziuni, iar bătrânii voștri vor avea vise. Am citit din Noua Traducere în limba română. Dumnezeu a început să-mi vorbească prin vise și viziuni anul trecut. Și azi noapte Dumnezeu mi-a vorbit aproape toată noaptea. În jur de ora 3 dimineața am auzit: Tell the world, the entire people will experience changes. Ca o traducere ar fi: spune lumii, toți oamenii vor experimenta schimbări. Cum vedem și în lumea noastră fizică, de exemplu aici în California, plouă de aproximativ 2 săptămâni în continuu, ceva neobișnuit pentru statul California. Recent am văzut întâmplători la știri, în San Francisco sunt inundații. Dintr-un stat care nu prea ploua, acum experimentăm niște ploi ca niciodată de până acum. Dumnezeu face multe schimbări. Când ai o experiență cu Dumnezeu, rămâi schimbat pentru totdeauna. Cum știm și povestea lui Saul, care mai apoi a fost numit de Dumnezeu Pavel. Saul, când Dumnezeu i s-a revelat, viața lui a fost schimbată pentru totdeauna. El nu a mai fost la fel din ziua aceea. La ora 4 dimineața am auzit: Couple will experience change. Cuplu va experimenta schimbări, fie el cuplu căsătorit sau necăsătorit. Poate că și tu dorești o schimbare, poate că în viața ta nu este bine și vrei ca Dumnezeu să intervină în viața ta. Dumnezeu vrea să te ajute, pentru că Dumnezeu ne iubește și ne vrea binele. Poate că vă întrebați de ce în engleză. Pentru cei care nu știu, eu locuiesc în California de aproximativ 7 ani de zile și sunt foarte obișnuită să aud în limba engleză. 99 din ce ascult este în engleză, așa că nu limitez pe Dumnezeu, El poate să-mi vorbească cum dorește. Îți doresc ca anul acesta să te apropii de Dumnezeu ca niciodată de până acum. Pentru că Dumnezeu vrea să-ți vorbească. Dumnezeu vrea să aducă schimbări în bine în viața ta. Trebuie doar să-i permiți și să-i ceri. Vă doresc să vă gândiți la cuvintele care le-am spus. Și acum, în încheiere, vreau să rostesc o binecuvântare. Fie ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste fiecare care vizionează acest video. În numele Domnului Isus. Amin.
Fie ca anul 2023 să fie un an prosper din toate punctele de vedere. Vă mulțumesc!